ajutorului național tranzitoriu pentru ovine, caprine, recalculată de Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură. Dacă inițial s-a anunțat că valoarea ANT9 a fost stabilită la 5,75 de euro pe cap de animal, acum funcționarii APIA au revenit cu un nou quantum anunțat printr-un comunicat de presă. Valoarea pentru ANT9 ovine, caprine a fost stabilită în final la 5,24 de euro pe cap de animal, adică o scădere de 0,51 de euro, ceea ce în lei eroarea ajunge la 2,37 de lei pentru fiecare ovină sau caprină care beneficiază de acest sprijin de la bugetul de stat. Scăderea quantumului vine ca o nouă lovitură pentru crescătorii de ovine care se bucurau că și cei care nu au reușit să acceseze sprijinul cuplat vor primi anul acesta un ANT mai mare. Acum, în loc ca sprijinul să depășească 26 de lei, funcționarii le vor vira în final numai 24,13 lei pe cap de animal. Chiar dacă valoarea subvențiilor anunțate de APIA este în euro, achitarea plăților se face în lei. Cursul care se aplică pentru ANT este de 4,59 de lei per euro, impus de Uniunea Europeană pentru plățile directe din anul de cerere 2017. De reținut faptul că restul quantumurilor anunțate inițial au rămas neschimbate, singura modificare a valorii subvențiilor este cea la ANT, ovine și caprine.